trophy. Let's start a little bit ahead. That would be ideal. I think you got to say this too. One thing that Furia is loving right now, obviously things are looking good with their win on day one over FaZe, over Mouse, 2-1 in the series as well to get to this point. But the fact that you had K-Serrato deliver it both in the best of one and in the series play against Mouse, you got to be loving that. K-Serrato can just be a beast. Look at all the utility on this T-pistol round. Buckets full of it for Furia. Everyone's got something. This boy's they do, and let's see what they can do with it. So utility deployed out towards the A side, smoke out towards main. A couple of shots being whizzed through as K-Serrato and Cello, the first two men in. Alexi tries to get through the smoke, but punished by Cello on the turn back. Yeah, and now kind of locked out of the bomb site. Molotov up towards heaven, so ain't nobody is swinging to retake or stop that bomb plant. All those nades Furia used, and look at what it's done. There's no damage taken from anyone on the Furia side. K-Serrato's barely been touched. Navi've got a really hard task, perhaps an impossible task to retake this flash has to be perfect. This has to be one of the most impactful flashbangs ever, and well, K-Serrato is blinded. And Wonderful coming in with a couple of kills here for Navi, but plenty more still needed, and they're getting those kills. It's suddenly only Skulls left, 1v3 in the hut, and Furia have let this one go. That bomb is not planted for Skulls, and he's preoccupied dealing with Imma. Bravo, mă! And JL closes it. Navi pull off the retake, and that round started so well for Furia. You DJ, play that whole round over again. I want to see how that broke down. How did Furia only manage to get one kill on the retake? That flash wasn't even the perfect flash that you said it was going to have to be. Typical la back fața. Prima hartă, dar abia Absolutely crazy. There's the first, but it's Wonderful coming in from Mini. 2 headshots, clearing them out. Nicely done. I guess so much the attention of Furia taken up towards that heaven retake that Wonderful just gets to have a nice time of things. But that's got to be frustrating. You get in a 5-on-4, no damage taken, you have all that utility, you get the bomb planted. Yeah. I mean, speaking of frustrating, we were commentating the Navi Liquid game, and it seemed like Navi were very far ahead, and then we got to sort of listen in. And there was some frustrations leaking into the camp at that point. Nipped it in the bud, got through that game versus Liquid, but they're very close to falling to them. I think that's the frustration of the matchup at hand more than anything, and obviously the frustration that we could tell, and I'm sure Navi knows very much and had conversations. It was not a good day of Counter-Strike for them. They managed to beat Liquid when they were playing maybe like their, let's call it their C+ game. Sure. Andrei, follow. Bine ați venit tuturor pe live. Haideți să plecați și TikTok-ul. Haideți să ne uităm la meci. Good for them to kind of tamp it out. Blade had to burn like 2 or 3 timeouts straight to get over that hump. One round extra. Yeah, but now you come in reset and refreshed, and you know that was. Haideți, bă, să vedem cum ce. Hai să începem și noi cu tap-tapurile alea. Să începem cu tapurile alea. Creep up in the future games that you have to play. Skulls has got his AK out, and everybody else on Tech 9. So Furia have invested into this after getting a bomb plant in the pistol round. Can use the smokes to cross down secret. A cam ratat puțin timing-ul imediat, n-are nimic. Alexi is already rotated down to B to address those possible problems, and he's got ramp. Yeah, good Molotov as well. Segments the attack. Skulls wanted to come in for the trade. Oh, beautiful headshot. One more down in secret. Crunch, and the bomb is not going to be making it downstairs unless they get these kills, which they do. Alexi and Wonderful pulled out of position. And have to find a way to get it back. Look how low K-Serrato and Skulls are at the moment. 1 HP for Skulls, K-Serrato on 6 HP. S-a dat mult damage, mă, s-a dat mult damage, nu s-a întâmplat nimic. Oh, such a hard fight, and he just rips the head off of Alexi B. Yeah, but the bomb's still down over in Ram, so Wonderful's got all the chances in the world to close this out. Looks like Fury's going to come up with all 3 players at the same time, or they're just going to try and grab the bomb and smoke. 35 seconds. K-Serrato's outplayed him. He's read this so well. Right up on top, and MP9 brings him down. Wonderful will fall. Furia's force buy works out, and tied scoreline 1-1. Yeah, fine work with some of the Tech 9s. Falling in the vents. Yuri obviously over towards single door at Decon. Nice shooting. And I think Navi maybe just getting pulled every which way. Not entirely sure where to be positioned. 0-0. Abia început. 1-1 and a third round force buy from Navi as they try and win it right back. Am pus și ăsta aici și am făcut. Force by Wars again. I'll see what Wonderful can do. E calificarea pentru semifinală, calificarea pentru semifinală. I can be so sharp outside. Mersi de jur, Mihai, mersi Andrei de trandafir. Calificarea pentru semifinală, o rundă, bă, nu prea bună, sincer, runda asta. Chiar deloc bună. I think we've had some results that you may not have predicted. The G2 exit, obviously, from first to worst in a week. And then we had also VP of taking down Astralis. Would you call that a surprise? Navi gonna win? Hope so. Not really. More so, not any kind of huge knock on the Astralis lineup. Just it's very early on. We don't really know what they're kind of capable of just yet.
Valentin de GG. But certainly the Eternal Fire loss earlier today after the Yeah, that was finals. surprising Yeah, too. and an event where they were looking good in terms of watching the games. Woxic was playing well, Zantar was still playing well. Da, nici eu n-am crezut că se iau Furia așa rândă, bă, cât de puțin HP aveau. N-are nimic, aia e. Unlucky în prima hartă. Hai, băi, și noi cu tapuri aia să facem și noi 1000 de tapuri, avem 400 de tapuri, dacă dăm fiecare câte 10 tapuri, facem 1000. Nice, i-a dat damage, da. Cello might have a chance for some exits. But yeah, it's been the story of this year, and really kind of the story we're trying to figure out as the second major looms around the corner and comes to a close. You know, we've spent so much of this year where it's like 4 teams that feel like could win any event that they've gone to at various points. Navi winning that first major, and ever since then have been challenged. Vitality, G2, Spirit's been up there. You know, like you've had all these teams that have kind of rotated through and had the big event performances. And then you have so many upsets as well coming from like the next year down. Teams everyone's dangerous. So like that's kind of for me the story of the second half of the year is how does this all shape up? Dar oricum n-au bani deloc. E rău. When we get to the end of Băi, the care day. wonderful pick de dreapta ar putea să-l bată peste. Bravo. A long way off. And that makes it exciting for next year. You know, you got that open circuit, a lot of events. Boys, cine vrea ca Navi să câștige să dea tap-tapuri acolo. Salut, Ionut, salut. Cine vrea ca Navi să câștige să dea tap-tapuri, avem 598 de tapuri momentan, 80 de oameni, 598 de tapuri. Hai mă, boys, ce facem? Am adormit, nu facem și noi 1000 măcar? Dacă dați fiecare câte 100 de tapuri, facem 80 de milioane de tapuri, dacă dați fiecare câte 100. And they'll get a chance to do some damage again, but dacă pierd meciul ăsta o să se joace în dacă se pierde meciul ăsta, Navi o să joace în optim, nu se joace Navi with those 4 saved weapons, the MP9 they picked up and dropped the Deagle over to bid. So actually it's a pretty similar buy that Navi had to the last round, and they kind of gave it up there because they could tell they were just out of position, and they'll just try again here. And now they got nothing to lose, right? So you can throw everything into it. Be aggressive. They've got a smoke to slow things down at least initially. Corsair getting a nice position in Hut to be able to pounce. Iar e halbai. He's just gonna bide his time. Play it around in the corner for Corsair. Yeah, they have no idea. JL's looking to posture for that deep fight. Yima had the flashbang to bounce off the wall in towards lobby and just never even made it there due to Corsair's position. So Furia doing a really good job of neutralizing these low half buys. And not taking any damage from it. Băi. That's all 5 gone for Navi and 3-1 indeed. Well, this is what they've been waiting for. Navi finally getting out the M4s, the MP9 still in the hands of JL. And I'm sure Navi were the team that were least happy about that final being changed from BO3 to BO5. Best of 3, best they of have 3. obviously broken the curse being able to win a BO5 final, but not necessarily their strong suit. They'll obviously making it into either the semis or the quarterfinals today, a step closer. Okay, we'll see if this is going to be an execute. You imagine a round like this, they're going to have a round of utility to pull out the counter mollies and counter smokes from the defense, and perhaps re-aggress a little bit later. Ima's held on to held his nerve, so Molotov's still in his hand at the upper bomb site. If Furia do come back to it. I was talking with some of the other guys because we haven't covered any of the Furia games yet at this event. And it was, you know, kind of looking at it, you're like, as I mentioned, Corsair just has beautiful stat lines. And some of the other guys were telling me, yeah, it's been awesome, but a lot of the story has been like the supporting cast stepping up. Like Corsair, great. But obviously like Fallen, Cello, Yuri, those guys having good performances around Corsair has been the big deal for Furia. Primul la 2, da. Primul la 2. Facilitating Corsair and being able to just provide those extra bells to the whistle. And I think this is a Furia squad that we were very excited about at the start of the year. Mersi de follow, AF, mersi mult de follow, bine venit pe stream. When they got skulls into the team. Just seemed to make a whole lot of sense. Interesting. Nu uitați, băi, pe link-uri în descriere avem live-ul full screen. Round of the upper execute, and with the utility that Navi'd been able to save, they stall it out. So Furia's got to improvise over to the B bomb site, over towards ramp room with Bit at an off angle. Good swing from Corsair up close. Alexis here can't handle the heat. Only one kill. Had a chance there with the element of Dacă mai surprise. băteai, ce era They excepțional. expected him to be standing there. He gets away with one, but
Not going to be enough, but 9 seconds left for Furia. Imma waiting for the control room, gets annihilated by Fallen, but they need to plant now, and they've run out of time. Oh no, they ran out of time. Just a second away from being able to pull that one off, and Furia unable to get it done. And he wins around by just staying alive. Yeah, man, he stalls that out just enough. That's a very fortunate round for Navi to take away. Good job from them, and Furia just losing a little track off the clock. Took an extra second to get close. This was a beautiful find outside, wonderful out in the open. Mersi Răzvan de follow, bine venit pe live. He did have a teammate kind of blocking him, but I think he would. Yeah, he was already out of time by the time he hit his teammate, but that could have been a problem if there was just enough time, right? There was 4 seconds and his teammates blocked the Mersi de inima de membru. Mersi mari de follow. Screaming match going down right there. All right, nice little push, blow up in the smoke as soon as it plumes. Timing crunch towards lobby. Corsair hears all this, calls it out to Furia, and backs away slowly. That's going to pick up their pace outside, and this time Wonderful delivers. Yeah, wonderful catch. Mersi Cuti, mersi Daniel. Bine ați venit Not tuturor pe too live. happy about the fact that he can't join his teammates down lower. And speaking of down lower, JL has joined. Bravo. Inside of the vent. He's got a kill on Cello with Hai că vedeți că se întoarce puțin. Bravo. On top of Wonderful, and it's going to end up. Ce l-a prins Corsairatul pe ăsta afară. L-a prins rău de tot pe ăsta afară, ești nebun. Not a position to want to find themselves in at this point. And it's down to Corsair. Mamă. Do something magical, and it's a good idea to blast open that smoke and take a fight against Imma. He's once again behind cover and has 55 seconds to play with. It's Fallen's turn to make a play. I don't think he spotted that whatsoever. Mamă, a prins timing Fallen, da. But Bit's going to keep his eyes peeled on fence. Fallen might be in for a rough surprise as he comes down. Bravo, Bit. Ce bine s-a dus Bit în spate. Și și pe Corsairatul aici. So Navi's going to even things up at 3. There's still money for Furia on the T side to buy up into the next round. Yeah, I thought you said Colin, and I was like, who the hell is Colin? Then I realized that you meant Fallen. That made a whole lot more sense. Did I say Colin? No, I don't think you did. You just heard it. I just heard Colin, you know? So shout out to you, Colin, watching from home. Yeah, all the Collins out there in the world. It's a good day to be you. Other than, you know, opposed to all the other days. Some days are better than others. Serato, no time to Mamă, iar. here, so he's just gonna get Iar a plecat runda, ești nebun. Nice. That's a very valuable kill though. That third one prevents an AK from being saved bună by rundă, Bit, bună forces a rundă, rebuy, bună so money's still going to be low. Furia, despite the fact that they've lost the past Se mai couple joacă of una, rounds, Alex. they're still in a position Se mai joacă hartă. to put Navi in a very weird economic situation moving forward. Vă place mă cum arată live-ul sau punem... Ia stați așa. Stați că avem nevoie de o părere. Furia can continue to keep getting a decent buyout here, so AK is on everybody. După runda asta nevoie de o părere. And there's still a lot of cash left over, even if they lose this for Furia. Guys, we can't. It was good. Listen to me. It was a random round because we spoiled their plan. And I think it's not good because we was. Don't punish, guys. Focus on this one. Fuck that now. Yes. Yeah, things get a little crazy. Don't get your point out quick enough, and it's time to move on to the next one. But basically, just saying that was a late round because we stalled out their plan. Something Navi might want to keep doing moving forward. I kind of like it. Mare competiție. Yeah, we've had enough of the Mare competiție, mare echipă, Navi. Lost in the smoke. Corsair gonna have to back away. He's taking damage. Hai, mă, So is Bit. Bit, who falls over towards ramp room. Good challenge from Cello. A căzut Bit, trebuie să rătească Alex bine secret. Acum joacă chelul român, nu? Fallen's got a lot of space to play with. He's pushing it towards hell, but JL pushes down Băi, deci mă doare. catches Corsair. Nu știu, mă, am dormit prost, boys, și mă doare timpanul. Wonderful knows the second player's there, and it's decent work from Wonderful at Heaven. Under a minute left on the clock. Navi 4v2 again. Found themselves in this position last round. Were able to close out. Da, și sâmbătă se joacă, și sâmbătă se joacă. Adică cel mai probabil se joacă și sâmbătă, că oricum se califice. Dacă câștigă meciul ăsta se joacă din quarter final, dacă pierde, nu, dacă pierde meciul ăsta se joacă din quarter final, dacă câștigă meciul ăsta se joacă direct în semifinale la EM. It's not even an option. He doesn't know it's on the other side. He's only got 25 HP. Very hard post plant for Furia. Cello. Double doors, swing wide open, goes into the fight against. Da, avem live și pe YouTube, live-ul full screen pe YouTube. Link-ul în descriere. And he just cracks open skulls. That is one hell of a clutch. There he is. Bă, băieți, repede, nevoie de o opinie. Cum e mai bine? Așa pe gri? Cum e mai bine, băieți? Așa pe gri? Sau frame-ul ăsta special făcut pentru meciul ăsta? 145 de oameni pe live, aveți
posibilitatea de a alege soarta acestui live printr-un text vote. Stați așa. Text pool. O să dăm edit și o să scriem Brazilia sau alb. Sau alb, un minut. Cum lăsăm alb? Col stânga sus, boys, col stânga sus. Col stânga sus, boys. Roși. Ce-am făcut? L-am pus așa. Alegeți, boys, col stânga sus. Oricum era pe alb, oricum e așa. Alegeți acolo, col stânga sus. We're looking at 6 rounds to the T side for Furia. It's obviously awesome for Furia, if for no other reason. I mean, you've gave yourself so many advantages, but also Navi's so good on this map. When they have their rifles and they have all that utility of being able to knowing when to stall out, which choke points so you can rotate to which positions. They are so good at reading this map, and you take a lot of those resources away, and it gets a lot more difficult for them to be as mobile as they'd like. Furia is going to get 5, 2-round lead. Pit and Alexi have nothing to do but look for some weapons on the ground. Vedeți că e cam greu runda asta, sincer. Having anything to do with this round, Navi, and with that, it is more likely that Furia takes 6 on the T side. Nu uităm, stați așa că n-am văzut când la meciul Navi. Păi meciul ăsta o să aibă semifinală sau quarterfinal, depinde de ce se întâmplă în best of 3 ăsta. Yeah, EWC, the first time that lineup played, they played like 4 to 5 maps. And they played Navi. Băieți, suntem 142 de oameni pe live, votați și voi acolo, boys, votați aici, aici votați. Col stânga sus, votați ca să decideți cum lăsăm HUD-ul, boys. Votați aici, boys, votați aici, literally. E doar, un vot. Votați aici, boys, toți, am pus acum, până 5, m-am mai pus acum, că un minut. Votați aici, boys, cum vreți, ca să știm și noi de muncă dacă au votat 10 oameni din 100. Să știm și noi cum e asta generală, să vedem cum vreți să fie, dacă prea fug ochii cu asta, cu Brazilia, dar am făcut, eu schimbăm, nu-i problemă. Dar numai să știu și eu. Așa că votați aici până se termină runda asta. Pentru că așa lăsăm, cum l-am pus, așa lăsăm. Așa că votați. După runda să ne uităm. Cum ai și votul? Mamă, e jale, uite unde s-au băgat, bă. Mamă, l-a prins și chestia pe ăsta. Ia uite-l pe Bit unde e băgat. Hai, mă. Bravo. Na, mai era și Skulls ăsta în spate. Da, au luat și runda asta. Gata, mă, Brazilia a ieșit la... Mersi, Ita, de follow. Brazilia a ieșit la vot, deci Brazilia o să rămână. Dacă acesta a fost votul. Mai punem votul la finalul, la halftime mai punem votul. Mai punem la halftime în caz că v-a schimbat opinia. Nu uitați, boys, pentru cele 139 de persoane de pe live-ul ăsta vreau să vă amintesc faptul că facem live și pe YouTube, link-ul este în descrierea contului de TikTok. Și suntem live și pe YouTube. Talk things over and try and make sure this first half doesn't spiral completely out of control. And it's something I'd imagine he'd want to be on top of today. He probably made a mental note about that after the series. Și voi folosi acest timeout să vă spun despre sponsorul acestui live. Nu avem niciun sponsor, gen, da, și voi niște tap-tap-uri, că poate o să avem un sponsor. Dacă se dă follow și tap-tap, poate o să avem vreun sponsor vreodată. Să ne dea și nouă 10 lei să punem stema pe live, ești nebun. Cu tap-tap-urile ajută foarte mult, că se duce live-ul recomandat. Catch it now. 3 rounds left in this first half. You can still leave with the tied score. Încă 3 runde. Încă 3 runde pe halful ăsta. E pic cu Furia harda asta. Mai au hărți, da, mai au. E best of 3. Wonderful AWP presence is certainly felt. As 5 rifles have to continue into the server here for Navi. Bravo, wonderful. Hai, mă, cu resetul ăsta puternic. Că știți, ești nebun, jucați mai bine.
That off on the Zice ground fan de might follow. look like a tasty treat for Wonderful as this round goes later. If he can find a way to pick Bravo. it up. That smoke, there was a big gap in it. I don't think Yuri even realized. 1-28-5v3, hai că e bine. Mersi Ștefan de This is follow. starting to look really good for Navi. 5-on-3, you can keep these weapons alive. All of a sudden, you can forget about those money issues. Wonderful's in the checkmate position for any play in towards Mini. LXCB's got him. Mamă, cum a prins pe kill ăsta. Bravo, bravo, mă, frumos crossfire. Frumos cross-ul de la avut. Dacă murea Wonderful aici, le făcea LXCB swing, îi bătea pe amândoi. Frumos cross, frumos cross. Bravo, bravo, bravo. Hai mă cu comeback-ul ăsta. Caserado just chilling in lobby. Haideți mă cu comeback-ul ăsta puternic. This one is oh so clean. Currently ongoing, the adjacent game we've got is Vitality versus Heroic. Winner advancing to the semifinals, loser to the quarterfinals in that game as well. Yeah, Heroic. Nu pot spune full screen? Boys, live-ul acesta l-aveți full screen pe YouTube în linkul din descriere. Același live, boys, același live. And then they have disappointing runs. I just don't know where to place them in the hierarchy of things, Jason. It's hard. Yeah, it is. It's a weird one over there. It doesn't. Cum avem finala? Ne uităm după meciul ăsta, Ne uitați, pentru toată lumea care e aici pe live, să știți că meciul ăsta este best of 3, primul la două mape câștigate. Mai șmecher pe TikTok, suntem mai mulți pe TikTok, asta e adevărul. N-a fost timing oricum acolo, gen dacă făcea, dacă gen oriunde s-ar fi făcut pic, ăștia se dublau. Bă, fiți atenți, vedeți că după meciul ăsta mai urmează un meci. După meciul ăsta mai un meci. 0-0 la General Valley. După meciul ăsta continuă, pentru că este primul la două meciuri câștigate. Trebuie să fie 2-1, 2-0 sau da, 2-1 sau 2-0 trebuie să fie ca să se termine seria. Este o serie de 3 meciuri. Serie de 3 meciuri. Ca să știți. Cu o pauză între meciuri de cred că de 10 minute. Cam așa, 10 minute. Out of the timeout and back to a round win for Navi. Let's see if they can replicate it. Let's see the follow some together to round out this first half. Cello, he's already got some control towards top Vedeți că s-a băgat celul ăsta. Although a Molotov might make things a little uncomfortable, so he doesn't S-a băgat celul ăsta până instead he gets into the smokes, and this could be a problem. This is kind of cool actually. Mamă, uite și pe Yuri ne băgat. They send bodies there. They let their presence Bravo, mă, Alex. and Yuri cannot find the kill in Mini. That's Alexi holding on to it, but Cello still has such an advanced Bă, să mă mai position. vedeți pe live-ul ăsta, că mai am degetul în urechea asta, că parcă îmi pocnește puțin de oboseală, nu știu de ce. Best of 3, primul la 2 meciuri câștigate. I have to imagine that with 5 defenders alive, if you're Cello, it is a little difficult to work up the courage to make the move. You feel like you're going to be spotted as soon as you step out of that cover. E bine, mă, de ăsta băgat, a prins ăsta 7 timing. Kill-ul ăsta a prins timing, uitați unde e băgat. E băgat bine rău de tot băiatul ăsta. And really, Furia have nothing on the other players to activate him. Caserado has some utility. But it's going to be a very narrow window for Cello. Repetitor mai șmecher aici, recomand. Here comes Bit, getting a little hungry. Caută și Bitinfo, dar pe ăsta nu-l știe nimeni, mă, să mamă, e grea rău de tot rândul ăsta de la pentru Navi. Ia uite-l pe Ime cu... L-a lăsat să treacă kill-ul ăsta. Dar nu-l știu pe ăsta! Vai de mine! The real power, the real impact is at this upper bomb site. Oh, Cello might be the round-winning play. There's one and that's it. E bine, mă, e bine, bravo, bravo, bravo. Bravo! Mai de capul meu. Vai de capul meu. E primul meci, e primul meci. Vai de mine ce putea să facă omul ăsta aici băgat. Ce putea să facă omul ăsta aici. Era rău de tot dacă făcea. Era oribilă runda asta. Doamne, ce era să se întâmple. Lasă, e bine să-i dea Dumnezeu sănătate, că nu i-a nimerit, e bun. Mai dormim din seară, mă pun mai devreme la somn. Cu timeout-ul ăsta de la ei, are potențial, s-a băgat bine, mă, s-a băgat bine. S-a băgat bine, mă, dar na, cât să bată, dacă se mișca. Bă, dacă își lua fight-urile puțin diferit, nu știu, dacă își lua puțin fight-urile diferit, bătea mai mulți. Boys, avem prima recomandare pe YouTube. Andrei Monea a zis că recomandă YouTube-ul care e în link-ul din descriere pentru că se vede mai bine decât pe TikTok și e mai șmecher, deci thumbs up pentru recomandare. Bătea unul măcar se ascundea. Păi da, mă, dar trebuia să continuă să se bate ca să iasă ea din hat, mă. Te pup, Gogo, te pup, mersi, bro. Bă, dacă mai au Navi și runda asta e bine. Mai love carry quality? 60 FPS-uri, bro.
Take it outside for a spin. Skulls putting pressure in towards Hut early on, but that molly is going to force them back, and Furia will have to take a moment to pause. Haideți mă și cu runda asta, că și așa e. Bravo, nu! Bravo, e bine, e bine, e bine, e bine, e bine. Bun dublaj, bun dublaj. Bun efort, excepțional. Mamă, dar nu știa Alexi pe ăsta că s-a băgat. Mamă, uite-l pe Yuri unde e băgat. 3v3, a lot of time to play with, and Yuri, he's just having a little walk around. Să mai mult pe YouTube, te pup și eu. He's trying to make a decision, and he's already made it now. Yeah, he's like, do I want to stick around and play behind this smoke and lurk mini, or do I want to wrap around towards heaven with this Tech 9? Mamă, dar nu știi pe Yuri băgat aici, uite-l pe Yuri unde e băgat, frate. I don't know, they're pushing. Mamă, e aceeași rundă. Da, și ăsta e pushat. Wonderful rămâne în viață după push-ul ăsta în Heaven. Chiar dacă moare Alexi Bid în Heaven. Chiar dacă moare Alexi Bid în Heaven, rămâne Wonderful băgat acolo. Și îl mai au și pe bit rotație să vină după Yuri după aia. În Heaven să facă refrag. E bine? E bine rău! E bine rău, e ok. Gen, nu e bine rău, e ok. Bravo, Wander. A picat bomba. E bomba picată să vină rotație din rampă. Mamă, ce deștept e Wonderful, uite ce-i face. Amă, dar ies ăștia amândoi. No. Nice try. 1080 altceva. Da, și like-uri, boys, da, și like-uri, boys, pe YouTube. Put that bomb down in the site. Mamă, de fall în cross e rău. He's covering off the main entrance. Bomb is planted behind the site. And Bit's waiting for a peek, but nothing's coming his way. There's no mistakes being made. Nice try, Bit, nice try. Mulțumim, Kakashi de Galaxie, te pup, bro! Mersi de donație! Mersi mult de donație, mersi mult de donație! Mersi de Galaxie, Kakashi, te pup! Pup, mersi mult, bro, mersi mult! Very much appreciated. Mersi Tibișor de follow. N-am băut pe revulă că băgam pe TikTok. Vă pup, boys, vă pup, vă mulțumesc mult. Mersi mult, Kakashi, much appreciated. Și cu Furia, Doamne ferește. Mersi Rareș de trandafiri. Mersi de donații, boys, mersi de donații. Te pup, Shadow, te pup. Bă, oamenii ăștia, bă, nu vă gândiți, mă, că oamenii se mai uită și ei, ești nebun. Se mai uită și ei pe radar, mai sunt atenți și la alte chestii, mă, nu se uită numai în față, gen, n-ai cum să te uiți numai în față, știi? Te mai uiți să vezi dacă a luat cu echiperul tău flash, dacă toate astea, că n-au cum, că dacă, bă, dacă ar da toată lumea call-out-uri în același timp, ar fi circ, că ar fi circ. De ce au țintă așa de mare? Nu iau țintă așa de mare. Ținta asta e pusă pe live-uri așa ca să se vadă mai bine. Gen, să se vadă bine. Să se vadă bine ținta, că dacă ar pune ținta fiecăruia ar nebunie ăștia. Ce următoarea hartă este Miraj. Harta următoare este Miraj. Și meciul va începe într-un minut. Boys, haideți până începe meciul să facem 6000 de tapuri. Mersi Lix de follow. Și vă mulțumesc tuturor care ați intrat pe YouTube de pe TikTok. E bine, mă, băieți, e bine. Pe YouTube nu uitați, aveți 1080p, 60 de FPS-uri, link în descriere. Mersi, eu nu să follow. Obiectiv nou când? Obiectiv nou când? Ce treacă să mai zic? La donație de... La donație de 100 de lei pe Revolut tem tricou de la Navi cu forfeca. Nu-l tem, mă, glumim și noi. Face și noi circ, mă, nu putem să tem tricou, să-i frumos. Mersi de follow, Gogo. Mersi Vasi de follow. Nu se blochează live-ul, nu? Scor 5-7 la half, 5-7. E half-ul primului meci. E half-ul primului meci, băieți. Gata, băi, s-a schimbat și s-a schimbat și goal-ul. Că mă, să nu uiți de noi, te pup. Stai, că Kakashi s-a pus la farma, vrea să facă level 25. Kakashi s-a pus la farma, vrea să facă level 25 pe TikTok. Mersi mult de Galaxy, bro, mersi mult de donații.
Să te plictisești în pauza asta, te pop. Mersi mult, much appreciated. In the matchup that decides who's going to the semis and to Much the appreciated. quarters, we've got Faci grind pe stream. Gogo farmează orele de vizionare pe stream, ești nebun. Mersi mult, Caca, și mersi mult de Galaxy, te pup, bro, te pup, much appreciated. Mersi mult. A pierdut Navi, nu? Mamă, dar se buguiește goal-ul ăsta de pe ecran, bă. E buguie rău de tot goal-ul ăsta de pe ecran. That helped keep them on the map and keep Navi buried for a time. Let's see if Navi's T side of Alexi can call them back. It's going to have to be stellar. Well, it's a Bravo, solid Beat. shot to open things up, but with that easy shot at range on Ține follow, forward. Bogdan. Clocks, man. Yeah, they're just so good. The little laser beams in your hand. They're better long range than the USP, I feel like. Occasionally. Well, JL not enjoying the USP blasting his head off. Look at this from Wonderful. I-a spart Wonderful pe ăștia, știți, da? Cello at the right I-a time. omorât. He's gonna worry about Bravo, Wonder! He did worry about him for a second and then Mamă, dacă îi bătea pe toți aici. Dar e bine, e bine, e bine că a bătut rotația. Știu ăștia că iau liber. Știți că iau liber. Știți că a scurățat au, că a bătut ăsta rotația. Donați, ia uite-l pe chelul ăsta. Deja au ajuns înapoi. N-are nimic. Well, Cello's going to go back and address the problem of Alexi B, or at least attempt to, but he won't be able to stop the Finn. And Navi looking very good to close out this pistol round now. Corsair is taking a lot of damage on board, and time is starting to tick without a timing, bă, ce Furia timing. needs Ce some headshots timing to come urât. in quickly. Well, they've got one at heaven. Bit is down. Corsair now leaping into the side. He's got Yuri with him. Bravo, Ime. Blasting away his teammate. His support network is Și pe să știți în Heaven. Mă rog, o să lase pe mea manet, o să lase pe mea manet ca să facă refrag. Altceva nu ce se întâmplă. Bravo, mă, bravo. Mi-a rând apreciația, mai spus mă că aici te pup, ca și te pup. Mersi mult, mă ce apreciat. Să pierdă Navi, n-au. La mulți ani, Andru, cel mai bun moderator de pe tot YouTube-ul, boys. Cel mai bun moderator de pe tot YouTube-ul și de pe tot TikTok. Mai puțin de pe YouTube, că pe YouTube nu prea avem moderator, doar iubita mea moderator pe YouTube. Cel mai bun moderator de pe TikTok, Andru. Te pup, bro, te pup. La mulți ani, rege, la mulți ani. The only time they played this year, Navi did get the better of Furia, but that squad had just come together. Mersi de inima, de membru. Obviously, you would expect them to be able to get the win versus Furia again today. Haideți, băi, toată lumea la mulți ani lui Andru pe chat, băi. Furia have got Că moderează aici de un an de când ne-am apucat de streamuri. Prima hartă. Why not? See if you can turn it around just like the first half. There's the waterfall smoke over Mini. Bits up on top here and around it, but it's given Ema a lot of space, a lot of comfort to slide into big garage. So Furia shore up the defense over towards Secret. However, Heaven and Hell are being pressured very quickly. Bits already climbing up past the aircon unit. And K-Serrato with the dualies is going to have a job to do. Yeah, flash in towards Heaven. Bit goes for. Da, și ăștia se bagă, mă, peste, ești nebun, mersi robiță de trandafiri. K-Serrato intelligently position himself around the corner. Minute 5 left in the round for Navi. And they haven't seen anything at all from Furia, so they're worried about a stack. Mamă, ce-mi place. GL e foarte bine băgat aici. El practic dă retake la hat. Dacă dă acum retake la hat și clear retake-ul la hat nu moare, au foarte mulți info. Au info că sunt ăștia în secret, dacă dă clear la hat. Nu, uite pe K-Serrato unde e băgat. But the secret players thankfully have gone back, and oh lord, what a flashbang from Fallen! Mamă, ce flash a All of a băgat, sudden, bă. this has gone to hell. Yeah, it's gone to hell Bravo, real Jail. fast. Well, 30 seconds left. Navi still can't turn this back, but a lot of work still to be done. And not a lot of time for it. JL. No. Oh, he gets blasted. He gets absolutely railed by that 5-7. Another dink to the head, this time of Alexi B, and they're feeling bruised. Navi feeling Au luat plantul măcar, mersi de follow, Robiț. alone making the last ditch effort for a bomb plant. That's the best he can hope for, because he does not look like he's got a shot at winning this. Măcar au luat plantul, mă. Bravo, mă, e bine, măcar atât. At least he secures that, but pistols. Vai de capul meu. Vai de Okay, well, forget capul about meu. Navi winning both pistols because they've lost both second rounds. Yeah, It no longer that's matters that Hai, you've mă. won the pistols. Hai, mă, să mai întâmple și runde de-astea, mă, nu fiți You răi. gotta say, that's great Se mai întâmplă și discipline runde for de-astea, Furia. boys. Navi actually had so much space. They were in such Mai good întâmplă și runde advanced de-astea, mă, înainte position să le so faci. early on and weren't able to make anything out of them. Were being a little bit cautious of committing too early. But the discipline of Furia to have that flash in Fallen's hands, clear out Heaven. Pentru că în momentul în care tu faci, fii atent, stai o să vă explic de ce a dat ăsta flash, vă explic de ce, pentru că el dacă ajungea până aici, ăștia au vrut să se bage, mă, de aia da flash. Gen,
Dacă Bit ajungea până aici pe platforma asta, îl vedea din side acolo de jos, îl vedea din 10 miliarde de mii de poziții. Era crucial flash-ul acolo, că ăsta a avut poziții foarte bune. N-am nici bani, nici chef să mă tund, asta zic Gogo. Fără cu Bit, că am zis deja că mă tund kill dacă pierde Navi. Realistically, a ninth round now for Furia, almost teed up. Full eco pentru Navi pentru următoarea rundă. Mulțumesc mult, Kakashi, de Fireworks, te pup. Mersi mult de Fireworks. Te pup, bro, te pup, mulțumesc mult. Mulțumesc mult de donații și de Fireworks. Mersi rău de inima de membru. Bă, runda asta chill că n-are nimic runda asta. Runda asta n-are nimic, oricum e full glock. E full glock, e bun orice, e bine orice se întâmplă. Au bătut unul, perfect. N-am văzut bine sau Bit are 4 cu 12, să vedem. Stai că vedem acum. Yeah, why not? I remember too, this is, as you mentioned, this is not an elimination game. It's nu mă reg, mă joc, bro, nu mă reg, mă joc pe face. So the amount of pressure on your shoulders is far less than you might expect. Hai mă că ne-am mâncat Kakashi toate golurile, ești nebun, le-a făcut pe toate. A făcut toate golurile Kakashi până acum, te pup, bro, mersi mult. You get a lot of reasons to have a positive vibe in the Furia camp right now. Second time out used by Blade, still trying to get Navi back into form. Bă, ce aș vrea să postez astea, mă, când donează băieții donații de-astea mari rău de tot, aș vrea să le postez. Da, am văzut că se ia de-alea, se ia atenționare pentru fraudă. Ce aș vrea să le postez pe astea, dar se ia atenționare pentru fraudă. Can you put charms on a knife, Dinko? That would be, I don't know yet. Navi cu comeback. Scrie Mbappé. Mersi mult Kakashi de donații. Mersi de 3000 de monede de bro. Yeah, you gonna put them on? Oh, I'm gonna be dangling, Jason. You gonna stack the charms? I'm gonna add some danglers to my guns. Seamănă cu Mbappé. I like when the beans flicking around on the front of the gun. It looks real good. E harta Furia, da, e harta Furia. Dar și Navi nu-ți răi pe harta asta, nu contează că au ales Furia, știi? Pot să aibă hărți comune. Nu contează, și Navi joacă bine pe harta asta. Hai că a ajuns bine. Mamă. No. Bravo, Gel, nice. Bun trade-ul ăsta, bun trade-ul. Dar da, Bit are 4 cu 13, ați văzut bine. Care Bit 4 cu 13. Live și pe YouTube, da. Live și pe YouTube, link în descriere, băieți. Fallen with his op is still focused towards ramp room. No one's addressed the lower bomb site. Mamă, ce poziție bună are Fallen aici, are unghiul foarte bun, are foarte mult info de unghiul ăsta. Ok, s-a luat site-ul, s-a plantat la Astralis. Excepțional. Furia, if they want to win this round, it would have to be a retake on the B bomb site. So let's see what they can pull off. Mă încurcă cea mai la spray. Eu nu mi-am pus încă și nici nu cred că să-mi pun. Nu cred că e la mine cazul de ce armurile astea. Nu știu dacă să-mi pun, sincer. Nu vreau să zic. Dreptul la liber exprimare, bro. Bravo, mă, bravo, bravo. Bă, bună rundă, dar au salvat ăștia toate armele, au salvat 4 arme oamenii ăștia. Sunt 4 oameni încite cu armele salvate. Ce armele sunt oribile. Da, mă, au salvat și ăștia, au salvat toți, mă, n-aveau niciunul bani. N-aveau bani de așa ceva. Bă, Kakashi, nu vrei mai bine să-ți dau revolutul, bro, și îi trimiți acolo și îmi scriu Kakashi pe tricoul de la Navi pe spate. Te pup, bro, mersi de galaxie. N-a trimis 4000 de monede. Ne-a îndoit. Ne-a îndoit. Cât? Lasă, bă, Kakashi. Glumez, mă, că mie... Bă, îmi pare rău, mă, de tricoul ăsta. N-a fost cum că aia, a fost 30 de lei tricoul ăsta, dar îmi pare nouă. Punem numele pe perete, dacă vrei. Mersi, Matei, de trandafir. Stronger performances recently. Mamă, ce a făcut Kakashi, a băgat 400 de lei pe the T side is where he can find more impact. So Jail gets down the vent very silently, delicately. It's basically the same exact round as last time, the same exact tactic to a certain extent. This time, however, two players from Furia, Fallen and Cello, had pushed lobby and cleared it, and now rotate down low. Deploy their smokes immediately to buy themselves time to get into the best position they possibly can. Well, they're holding on this time, Furia. But will it be able to be a stronghold?
Fallen's got eyes on the decon door swing. But the smoke will make it almost impossible for him to deliver the impact required, so Cello steps up instead. His rifle's good, he tries to float back to the control room, but Navi's splitting it. But it's all Furia. It's the defense that comes out on top. Bit in Alexi B. Nu, trebuie să scoată Alexi B aici. Impossible situation. Alexi no longer have a teammate with him and no longer alive himself. Mersi Mihai de GG-uri, mersi Matei de trandafiri, mersi Kakashi de toate donațiile, ești nebun, ne-am doi Kakashi. Ne bagă pe topul ăla de gaming, ești nebun. În ritmul ăsta ieșim locul 1 pe topul de gaming. Mai sunt 4 zile din topul de gaming. Hai bă că în top 20 ieșim. Dacă mai donează 5 băieți ca Kakashi, ne-au rupt. Ajungem în top 20 pe gaming. Hai că ajungem. Vă sun eu și îmi răspundeți voi. Mersi mult, Kakashi, de donații. Da, mă, joacă bine, mă, și chiar joacă bine ăștia. Bravo, Beat! Stați că Beat avea 3 cu 1000, stați așa, stați puțin. Mamă, ce-a făcut Beat. Bravo, mă. Bravo, mă, Beat. Stați că runda asta se poate întoarce cum... Ăștia tot o să aibă bani, tot au bani, tot au bani. Vă dau numărul de la frizer să sunați pentru voi, pentru mine, că deja îmi vine să plâng. Hai mă, că a făcut și ăsta entry-urile. Aveți top B-ul. E free round. Bravo, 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 bravo. N-am că ce se dă super mult timp. Playing the money game. They got plenty of cash. So don't risk weapons in unwinnable rounds. Bravo, mă, bravo, frumoasă rundă, frumoasă rundă. Ah, păi și acum eu știu că s-a dat save. Știu că s-a dat save. Mamă, dar uite, ați văzut, mă, cum îi căutau pe băieții ăștia cu Periferice? Mersi, George, de cadauri, mersi de mere, de tigăi, de trandafir. Și mulțumim lui Kakashi că e top fragger în acest live și e top donator. Te pup, bro. Mersi mult de gifturi. Sirare și de tot, de măr. Yeah, they must have called that ramp push. They were doing it back to back again. They did it in the previous round. They looked like they were going to do it again here. And maybe they just didn't have as good a spawns because Bint's way more advanced than they ever would have expected. So Navi's still going to be difficult to put away. Op in the hands of Wonderful. AK-47s around it going into round 19. Cu Navi, de când se juca și simplu, stai liniștit. Mamă, vedeți că e bine ce s-a întâmplat aici dacă mai pierde... Bă, deci dacă câștigă Navi runda asta, i-a băgat pe Furia pe Eco. Da, joacă un român la Navi. Squeaky door blown open. JL searching for the opening fight. Looked like he was close to getting an opportunity there, but didn't go his way. And Yuri, somewhat aggressive. Simple e închiriat la Falcon. Not seeing any presence from any of the Navi players. I'll retreat now. He takes steps back to safety. Cello might be under a little bit of pressure. Mamă, îl prinde pe chelul ăsta aici. Fallen also, because Navi have players congregating just outside of ramp, just chilling for the moment. But the AWP of Wonderful, that could be the peak that Fallen has to deal with. Bravo, Wonder! Wonderful nails his opportunity. Bravo, mă! Excepțional, e foarte important fragul ăsta. Foarte important fragul ăsta. Am băgat băieții chef de ce se astăzi. Foarte important fragul ăsta. Mamă, au lăsat ăștia, au. Mamă, dacă găsește, deci dacă găsește beat info, dacă moare beat acum pe B s-a câștigat runda. Dacă moare, da gen să, nu știu, să, cumva să se arate mai mult, să știe că e B-ul full. Ok, a găsit info. Duceți-vă mă spre ea, duceți-vă mă spre ea că să ăștia A-RGB. Mamă, iar s-a băgat în Heaven 3. E scurs în Heaven. I mean, it is the upper take. Ce bine că a luat beat info ăla. Oricum îl găsește beat acum și pe ăsta în Heaven. Hai beat, găsește-l mă și pe ăsta, nu? Nu! L-ai văzut beat, l-ai văzut, l-ai văzut beat. Da, aici e 16 pe 9, se poate să nu-l fi văzut. Ba da, l-a văzut. L-a văzut, l-a văzut. N-are unde să mai vină simple, sincer. Mersi, Raj, de măr. Te pup, bro, mersi de gift. Maybe, perhaps, take this off away. Good nade, not going to kill K-Serrata with plenty of damage, and now he's on his own. And now he's going to go down because the Molotov forces his hand into the open and he just burns. Yeah, this is
Excepțional, mă, de la... Ce am bit? Foarte important info, foarte important info de la bit. Salut, Nexule, salut. Nu cred că are unde. Nimero. De la Navi. Prin 2006, după aia m-am pus pe Liquid 2017. Frumos și logo-ul de la Liquid, să fim sinceri. Salut, Claudiu, salut. Salut, Robi, salut, bine ați venit tuturor pe live. They probably got 2 players there. Let's make the educated guess, and it turns out they had 3 players there, and the upper bomb site is free. Mersi, Claudiu, de follow, mersi, Mădălin, de GG-uri. Dacă ia Navi runda următoare, îmi fac tema la mate. S-a zis, da? Bine. Calificări pentru semifinale, meciul ăsta, băi. Și nu uitați, pentru cei 200 de oameni de aici, să știți că avem live-ul și pe YouTube. Full screen 600 de FPS, 60 de FPS-uri, 1080. Navi have done very well. Just a battle back in this second half. A team we always knew was going to be hard to put away for Furia. And they're displaying that at the moment. So Corsair feeling freed up, emboldened by the fact that he only has an MP. Bravo, Under! Gets freed up to push into. Mamă, dacă mai găsea unul aici, mersi George de donație. Now there is a hunt on. Bravo, Under! Turns back and stops Skulls. He's got the read on the. Coi, cât de deștept e Wonder! Making sure that Navi's Bă, cât de deștept e Wonderful! S-a uitat și după ăla sus! Bă, cât de deștept e! Nu se uita nimeni acolo. Bă, cât de deștept e Wonderful, regele! Are atâta creierul, ești nebun, atâta. Cum are în capul ăla mic atâta creier? Wow! Bă, ce cecuri bune, bă, ce cecuri bune, bravo! Bravo, mă, ce cecuri bune. Ce cecuri bune. Hai, băieți, că aveți temele de făcut, boys, aveți temele de făcut. Echipa românească avem Navi joacă la... Nu Gamer Legion. Navi joacă la ăsta. Navi joacă la... Ăsta, imei joacă la Navi. Hai, băieți, cu temele acu. Hai, că aveți teme de făcut, boys, că a câștigat Navi rundă. Se juca la 22. Bă, Florin, e foarte prost programul ăsta de la SL, gen... Ba, dau meciurile mai devreme, mai târziu, e foarte ciufut. Eu de-aia și postez videoclipuri în momentul în care fac live, pentru că e ciufut programul de la ăștia. 10-10 scor, 0-0 la hărți. Haide, Navi, boys! 205 oameni, cine ține cu Navi să dea follow, boys? Băgați repede un follow pe cont ca să facem 6000 în seara asta. Bă, și puțin cu tap-tap-uri aia, că avem 6200 pentru runda asta de full by 2 Navi. Pentru runda asta de full by 2 Navi. Navi in control at the moment. Even Furia's buy has some weaknesses here in that. Fortunate that the timing did not reveal him, and Mamă, când s-a dus flash-ul ăla. Și mai uită Furia ăsta. And the round is done. Wonderful would have to save them again, and this one doesn't look possible. Okay. Yeah, 1v5, a little bit of a different situation, and this time they're not going to be bum rushing into you, 1 by 1. So it might be an extended round as Wonderful. Aia e să da save. Mersi Florin de Tigaie, mersi Sergio. Rap Main, George, Petruț, Dan, The Follow, vă pup, băieți, bine ați venit tuturor. First map, yeah, first map. It's map 1. Map 1, Furia speak. Harta 1. 7000 de tapuri, boys. Faceți noi 10k? 10.000 de tapuri până se termină, până salvează Wonderful polarul ăsta. Dacă fiecare om de pe live-ul ăsta dă câte 100 de tapuri, s-au făcut 10.000. Mă rog, s-au făcut mai mult de 10.000. They cannot flank, bro. Ai jucat 1-6 pe nord? Nu. Alright, Alexi getting everyone focused, making sure everyone's calm in what they're doing, exactly how they want to play the round, making sure everyone's communicating how they're going to work with each other. And I think that was even there at the end, saying they can't hang with us. I think they can't flank. They can't flank, okay. It's like
Make sure they can't flank us. All right. He said they can't flank you, bro. 105 am dat. Asta zic, băi, ce v-am zis, 10.000 de tapuri, vă pup, băi. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc tuturor. Bine ați venit tuturor pe live, cine e vechi, cine e nou, cine toată lumea, bine ați venit tuturor. Și acum că suntem mai mulți, o să mai punem iar de fapt, stați, la finalul hărții decirem iar. La finalul hărții. Bă, dacă câștigă Navi runda asta, îi bagă pe Eco, că au bonus 1. Au luat bonus 1 Furia. Mă rog, e că bagă puțin pe force, bai. Mersi Florin și Rare de donații. Pierde Navi? Vedem. Vedem dacă pierde. And if they get there, Navi's money won't be in the prettiest of spaces, so then Furia are likely to close out Nuke. At least for Navi, they haven't lost multiple players in an instant. It's been a quiet fragging game for a number of the Navi players. JL, 8 kills, Bit on 7. Wonderful obviously doing the heavy lifting for the squad at the moment. JL's gonna slip out through Skull. Bravo! Good kill from JL, couldn't get the second, looked like he was about to. And Skull's unchecked on the rafters, he goes unchecked! And it's checkmate in the end in this round as Skulls dives down on top of Huddy, gets away. And Furia now go to 12, they go to match point. And Navi collapse as they do not check the rafters, punished by Skulls. A beautiful round from Skulls, the multi-kill, cleaning up players coming out door as well. All came down to him. And one final player that drops into the bomb site after his multi-kill. Good defense on the upper site, and Navi not given a chance to work the map the way they have previously in this half. Furia can handle the executions. It's when they start getting spread around the map and made to be mobile that Navi's able to find the gaps and work them. But things like this, the double play into Mini the previous round, they can handle them just fine. Ce trage mogoșul meu Fallen. Nu știu text, nu știu. And this is what we're talking about when Navi lose that last round. They're down to 1 AK. A Galil in the hands of JL and everybody else is on pistols to try and force another round here. Așa a început și la Liquid. Cello. Flash comes towards him. He's not alone in ramp. He's got Corsair and Cello's trying to find most of the attention. Bravo. He still will get clear Corsair, but Cello delivers a beautiful triple. Nothing Navi can do to stop that. And JL and him are left in a 2v4. This map looks over. But with JL's headshot, a dream for a second, but that is shut away by Fallen. It's been an impressive map, and certainly times in the second half where it did not look as comfortable for Furia. But they look like they've got the job done now. Yeah, got to give credit though. This defense locked down at the perfect moments. I think they played the economy game really well in this second half to set themselves up for this kind of success. They were confident enough to move past the difficulties of dealing with Nice try. Nice try. Boys, suntem 233 de oameni pe live-ul ăsta, nu uitați. Meciul este best of 3. Ce înseamnă best of 3? Prima echipă care câștigă 2 jocuri la rând câștigă seria. Este 2 din 3. Este 2 din 3 meciul ăsta. Așa că nu uitați să dați follow ca să nu pierdeți canalul pe care tocmai v-ați uitat la mine pe TikTok, Hyperx. Și între meciuri este o pauză de 10 minute, așa că aveți timp să vă duceți, să vă luați apă, să vă luați un popcorn, să vă luați toate astea. Meciul se joacă 2 din 3, nu se joacă doar o hartă, nu se joacă doar un meci, se joacă un total de 3 meciuri, dacă se ajunge la 3-a hartă. Și e primul la 2 meciuri câștigate. Mersi Cristian, mersi Șerban, mersi Mircea de follow. Bine ați venit tuturor pe live, mersi Nicu de follow. Și acum stați o secundă, repede boys. Cât suntem mulți pe live, vreau să votați o chestie. O să punem un vot. Așteptați o secundică să punem aici un vot. Avem un vot de făcut. O să dăm aici un edit, îl punem pentru 5 minute, dăm save, dăm start. Băieții care au fost mai devreme știu despre ce e vorba, așteptați o secundă. Uitați, lăsăm HUD-ul așa, cu steagul Braziliei. Deci cum a fost până acum, da? Ați văzut cu toții cum arată HUD-ul, da? Deci cum arată HUD-ul în momentul ăsta. Sau îl punem așa. Votați stânga sus, dreapta sus, de fapt, dreapta sus și așa o să rămână pe toată durata live-ului. Ca acum văd că suntem mai mulți, votați toată lumea, 157 de oameni, votați cu toții, boys. Să vedem pe care lăsăm. Mersi Cătălin, user Sebi, Gheboasă, mersi de follow, boys. Toată lumea aici la vot. Aici dreapta sus la vot, boys. Toată lumea aici dreapta sus pe votul ăsta, boys. Pe votul ăsta, aici e votul.
Votați cu toții, boys. Avem abia 9 voturi. Avem 20 de voturi în total. Votați, boys, cu toții. Voi decideți cum lăsăm pentru restul meciului. Ăsta sau ăla care a fost până acum cu Brazilia? Stânga sus vine? Nu vine aici? Nu-i pe aici pe undeva? Ăsta cu votatul? Pe aici e ăla cu votatul. Fix aici ar trebui să fie teoretic, nu? Pe aici ar trebui să vină pe ecran. Următoarea hartă este în 10 minute. Ok, s-a cam votat Brazilia, boys. N-a votat toată lumea. Pe tel vine stânga, ok, atunci stânga sus, boys. Stânga, dreapta, ăla cu votul, boys, cu votatul. Hai că mă duc să-mi fac tema. Hai, ne accelerat temă, ești nebun. La noi e stânga? Ok. Atunci stânga sus, boys, stânga sus. E, atunci s-a lăsat ăsta cu Brazilia, boys, dacă văd că avem 25 la 11. Prima hartă au câștigat-o Furia. În... Mersi Andrei de follow. Cine a ales nuc? Furia. Furia a ales nuc. Și meciul începe în 10 minuțele. În 10 minuțele. În atâta timp începe. O să tragem ăsta pe dreapta. Punem așa. Deschidem, să deschidem înapoi YouTube-ul. Că închisesem pe YouTube. Să te uiți la ce ca nume ia report. Ia la muie, băi, ia la muie. Bă, ce-mi place că au învățat și românii noștri, bă. Au învățat și românii noștri de ideea cu drepturile. Auzi, da, ai drept? Bă, băi, nebunilor, că ne uităm de fani, ești nebuni, nici n-avem monetizare pornită. Părerea Nightmare și acum bine, Nightmare. Mă duc să fumez, te pregătești, te tunzi în cap. Bă, coaie, lăsați-mă cu chestia asta cu drept. Nici n-am TikTok-ul monetizat, mă, nu mai fiți nebun cu cap. Facem până nu mai putem să mai facem. DS6 ăsta, DS6 ăsta de-a scris, cred că lucrează la SL, mă. Mamă, ce m-a enervat. Mamă, ce m-a enervat. Lasă-mă că dă Navi cam pe care trebuie să dă. Dar trebuie să dea, dar trebuie să dea. E, atunci băieți, o să lăsăm, o să punem steagul cu... O să punem sigla asta cu... O să punem frame-ul ăsta. Că la ăsta a câștigat la vot. Bă, chiar mă bucur că vă place. Câștigă Navi 2-1, nu? Pă bune, ar trebui să câștigi 2-1. Ia liniște puțin că se... Ia liniște că se filmează. Fallen are împotriva lui Me 1-0 la Hertz. Vă aștept să intrați pe live și să vedem dacă Navi dă comeback și se califică în semifinalele Rio IM 2024. Harta următoare este Mirage. Bate Furia, urmează să vedem. Take one, nu mai dăm alt take, ești bun? From Romania, bro, from Romania. I'm from Romania. Bă, și am văzut o chestie mai devreme pe chat. Bă, dacă oamenii dacă țin cu cealaltă echipă, dacă țin cu ăsta, cu Furia. Nu vă mă să-i cu ei. Nu, dacă, uite mă, dacă e mero român și joacă la Navi, o să nu înseamnă că toată lumea trebuie să ține cu Navi. Știți ce zic? Nu toată lumea trebuie să ține cu Navi cu aia dacă joacă, gen, dacă joacă un român la Navi, nu trebuie să ține toată lumea cu Navi. Gen, e mersi electric de trandafir. Nu trebuie să ține toată lumea cu Navi dacă joacă email la Navi, gen. Doar nu vă luați pe agent, nu vă las să vă certați pe chat pe așa ceva, ce până mă.
Suntem aici să ne uităm cu toți. Unii țin cu o echipă, alții țin cu altă echipă. Bă, chiar au jucat bine, mă, au avut niște... Da, ținem cu imenul neapărat cu Navi, exact. Să nu ne luăm să-l îngrangă pe aici, că nu este rapid. Nu, dar nici la meciurile alea, gen, când, dacă, nu știu, mă, și la meciurile de fotbal, ok, înțeleg să ții cu echipă, știi? Dar nu ești urmă pe alții că țin cu altă echipă. Nu știu, mă rog, eu nici nu mă uit la fotbal și n-am, gen, nu știu, chestia asta microbistă în mine să țin chiar atât de mult cu o echipă, știi? Și poate și aici undeva e diferit. Da, eu n-aș înjura pe cineva că ține cu altă echipă, ci până la urmă, pe noi în viață de zi cu zi, doar dacă n-am pus la pariuri. Doar dacă n-am pus la pariuri, nu ne afectează. Asta e ideea. E nice. Da, la fel, toți ținem cu IMM, mă, îți dai seama că nu eram aici, în timpul live nu eram 200 de oameni aici, 200-300 de oameni. Mă uit la Navi pentru IMM, da. Exact, mă, ca și exact. E aceeași chestie cu ei, că îți dai seama că nu eram atât de mulți oameni aici să ne uităm, că dacă deschidem acum amici deschidem meciuri în care nu se joacă români, nu e aceeași chestie și știți și voi că nu e. In my best player at Navi, statistically speaking, is jail, but teammate is pretty close, he's playing good. Fallen are împotriva lui Me 1-0 la Herz. Da, m-au jucat bine nebuni, ești nebun, au jucat bine brazilienii. Chiar au jucat bine. Țește-l mă și pe ăsta, nu? Hai că cred că iar o facem paie, cred că iar o facem paie veche cu dormitul. 140 de oameni suntem acum care așteaptă live-ul. Asta zic. Cred că și de la Ramă. Că văd băieții aici, Navi, Furia, se rămâne. Greu? Așa și așa. Mersi Sali de inima de membru. Mersi George de follow. Băieți, nu uitați, pentru cei 133 de oameni care sunt aici, în descrierea contului de TikTok aveți link-ul către YouTube. Aveți link-ul către YouTube, boys, unde este 1080p, 60 de FPS-uri. Vă aștept să intrați acolo pe live. Unde se vede și full screen de asemenea. Mersi Andrei de inima de membru. Da. Ce arți urmează? Mirage și a treia, nu mai știu care e a treia. Nu mai țin minte care e a treia. Ne uităm. Uite, chestiile astea cu scorul la hărți, aș vrea parcă să le schimb puțin, să arate mai binișor. Hai mă, că arată bine. Adică se înțelege că e scorul la hărți, dar aparte cam așa, arată cam urâțel, sincer. Sincer să fiu cu voi, asta nu prea îmi place de pe live în momentul ăsta. Sper că vă... Adică, mă rog, am văzut băieților că le cam place frame-ul ăsta. Așa că mă bucur că vă place, că am stat ceva să-l fac. Furia. Am stat ceva să fac frame-ul ăsta, să arate binișor, deci sper că vă place. Mersi Capibară de follow. Bine ați venit tuturor pe live. Și nu uitați, link-ul din descriere, aveți live-ul către YouTube. Și trebuie să punem și aici, o să punem și pe YouTube scorul, pe aici pe undeva. Avem... Dar cred că chestia asta cu scorul să-i găsim, o să fac un text frame mai frumos. Mă rog, trebuie să găsesc eu aici niște, să arate mai binișor. Și să fie o chestie permanentă. Asta cu scorul. 0 1 Furia. Și ca să avem scorul mereu pe ecran. Noroc că faci rău că știam că joacă de la 22. Bă, mersi Kakashi de ină. A donat Kakashi 4000 de puncte, ești nebun. A donat Kakashi 4000 de puncte și abia cu a trimis inima de membru. Asta zic Kakashi, regele, mă, regele. Abia cu a pus inima de membru. Regele, mă, tot ce există. Băi, care e ideea cu asta? Bă, să nu... adică cel mai probabil informația asta cu ora 10 ați auzit-o de la Jaxi.
Că avem deja darea a doua pentru misiune, te pup, mersi mult. Probabil chestia asta ați auzit la Jackson cel mai probabil, dar să știți că nu e vina lui. Sau oricine ar fi anunțat chestia asta cu că e la ora 10, nu e vina lui. Pentru că ăștia de la IM au un program foarte ratat. Gen, e foarte prost programul de la ăștia de la IM. E foarte prost. Adică la modul toate meciurile și au delay, se anulează meciuri, se joacă altele în locul lor. E foarte prost programul de la IM, ca să știți. Gen, nu e vina absolut nimănui, gen. Nu e absolut vina nimănui. Că și eu știam la fel, dar după aia m-am uitat pe HLTV și am văzut că, bă, stai puțin, că nu e, știi? Gen, nu e vina absolut nimănui că se întâmplă chestia asta. Gen, să știți chestia asta. Bravo, Under! Bravo, Under! Bravo, Under! Mamă, dacă mai găsea unul aici, mersi George de donații. Bravo, Under! Coi, cât de deștept e Under! Bă, cât de deștept e Wonderful! S-a uitat și după ăla sus! Bă, cât de deștept! Na, faza asta trebuie lăsată toată, mă, a fost frumos, a fost frumos. Urmează Mirage, boys, urmează Mirage, harta Mirage urmează. Mie mi-arată pe ăsta, adică o să punem aici la timer încă 2 minute pentru că durează să vină și băieții înapoi în arenă. Mersi Goody de follow, mersi Capibara de follow. Am mai pus aici puțin pentru că durează și 2 minute să vină băieții, să intre băieții înăuntru în sală. Înapoi, de unde au ieșit. Mersi Alex de follow. Haideți, băi, să dăm follow-urile ca să facem noi 6.000 de follower în seara asta, băi. 6.000 de follower în seara asta. Ar fi bine și 10.000 în seara asta. Bă, cred că dacă ne punem toți și dă fiecare de pe live-ul ăsta câte 200, 300, bă, dacă ar da fiecare câte 1000 de followeri, ăsta câte 1000 de tapuri, cred că am face direct cred că ar fi cel mai mare live de pe tot TikTok. Nu contează cine e live acum, cred că ar fi cel mai mare live de pe tot, dacă ar apăsa toată lumea de 1000 de ori tapurile alea. Mersi Ion de follow. Mersi Andrei de follow. Wonderful, e wonderful, ești nebun direct. Bravo, Under! Mamă, dacă mai... Ha, păza, nu se întâmplă nimic. Coi, cât de deștept e Wonder! E wonderful, wonderful ăsta, mă, ce aveți, ți-am venit. E wonderful. Bravo, Wonder! E wonderful, wonderful. Ok, avem aici repede și... încă vreo 40 de secunde aproximativ până începe meciul. Ok, o să postăm repede. Ce o să cu Wonderful, punem după. Ok, apăsăm aici, așa, save, go back, post. Excepțional. Așa, cu avem ăsta, îl punem pe ăsta deoparte, îl punem și pe ăsta deoparte. Haideți, băieți, cu harta, cu numărul 2. Mersi, Alex, de monede. Harta cu numărul 2, Mirage, băieți, Mirage. Suntem pe Mirage, boys. Hai cu tapurile aia, 20.000 de tapuri pentru prima rundă. 20.000 de tapuri pentru prima rundă. Deployed now from Navi. Smoke's being sent out of their hands as they trickle on into the site. Sculptor's eyes on the Ram. E greu ce se întâmplă aici, e greu. E live, da, Robert. And Bravo! instantly it will be wonderful to rip Mamă, Skulls dau away from flash, bă, ce Tesserado. flash-uri are That is Fuller what în we're el. talking about, a Alea triple vechi. out of the Julies as he dives down from upper to lower on the wood. It's now 2 players left here for Navi, and the bomb plant surely coming through now. Yeah, shouldn't be able to be stopped either. Ooh, there's Bravo. the peek early from Cello. No one's there to trade it. He didn't wait for Fallen, who was coming in behind him. Molotov in hand on Fallen. Good flashbang. Blinded. Retake is going to be slow. Bravo. Footsteps heard by Bit, and it just taps away, falls back, and plays the team game.
They don't know both players are there yet, but soon they will, and Bit's gonna drop back. Oh, his teammate's gone, so it's all on Bit to try and close this one out. Good headshot, couldn't stop Yuri, who gets back into the Nice try, Nice okay. Molotov work from Furia. Fallen has that coming in and completely exposes Nice try, Navi in the 2v2, forces them out into the open and prevents them from working together. 1-0 for Furia, who didn't win a pistol round on Nuke. They did win both second rounds, but a pistol is nice if they can convert. This is great work from Caserato. As the first out, Palace had the distraction of his teammate within the site that pulled the attention away initially. Yeah, it's great stopping power from Caserato with those dualies, just slowing down the hits. Pentru Cristian, căruia îi place să spread misinformation on the internet, tind să te anunț faptul că asta e pagina de HLTV de la meci și aici să fie live. Tind să fac această precizare. Pentru Cristian care is spreading misinformation on the internet. Caserato and Cello put in position there, and Imma looking to try and deal with it, and the Caserato just getting rid of him. So Imma to go down. Sau i-a răspuns lui Robert, una din două. Dar nu mai scrieți așa, boys, că după aia intră lumea pe live și zice că chiar așa e. But instead of making that fully telegraphed, Lexi's going to send a smoke out into mid just to try and keep some eyes there, but everyone that's remaining for Navi will eventually go into this A site. And they're starting to shrink the map a little bit. You can see the aggression on the mini-map. That's Cello pushing up in B halls. He's got a good stance towards catwalk. They can have a good glance into the A bomb site or a quick rotation if needed. And it might be because Skull's caught snoozing. Both MP9s forced all the way back. So there's space for Navi to get a plant, space for Navi to get this rifle into position and get some work done. Yeah, Yuri just dodging the bullets that JL's sending his way, but it's keeping him pinned. Oh, Caserato has no idea, but he was right on. He was dead on in terms of about to deny that bomb plant. Yuri and Cello, though, coming back in, leaving it all on JL's deagle from Palace, and of course, with the damage already done and so many players to deal with, JL can't win this. It'll be 2 in a row from the side of Furia, but at least another bomb plant for Navi. Yeah, bomb plant, JL gets to keep that deagle in his armor, so it's not a whole lot, but something that can give you an opening. We'll see what he can do with it. We've seen some beautiful things from JL's deagle. Yeah, we know he's got something in his deagle. It's got some potential there. I remember just the first game of Pro CS2, everybody's talking about how rare 30 bombs are going to be. First game that of CS2 that JL plays, he drops a 30 bomb on Mirage. I'll always remember that. Yeah, that's going to be the takeaway that's there with you till the end of your time. Yeah, it's just burned into my mind. Băieți, dacă încă 15 oameni apasă, salut Dacule, salut. Băieți, dacă încă 15 oameni apasă pe butonul de follow, am făcut 6.000 în seara asta, acum, în momentul ăsta. În momentul ăsta am făcut. Furia la prima hartă. Încă 15 oameni să apese pe follow și am făcut 6.000 de follow-uri seara asta. Into the underpass, doesn't see anything, and obviously too risky to hang around, so he's going to get away back into the connector. Navi with a heavy B lean. It's Mr. Cello here. He's not alone now. He's got Caserato coming to join him. This is right out of the gate. Navi's not messing around, not working the map. And that's a nice opening kill for Bit. A little awkward. Caserato still struggles on the first kill, which means the second player is able to trade him off. And Navi have found a way to crack in with the Hero AK-47. They snatch a round away. A surprising timing execute on the B bomb site, and Fury is locked out. Au dat save! Bravo, mă! Luați antico ăsta în gură! Mersi Dacu de donații, mersi mult de GG-uri, de glove-uri și de Ladybug. Mersi Ovidiu User, Cătălin, de follow, bine ați venit tuturor. We have the open door into the playing environment. Yeah, we can look down on the players. You can hear the teams cheer a little bit ahead of time. Yeah, we kind of know. Although I never know if it's for the B stream or this stream. It's always the B stream, isn't it? They're always, that's what the best games are, isn't it? The B stream. Always the B stream. What is going on in the B stream right now, though? We got Vitality Heroic, but how's that going? I don't know. Are you going to spoil it for him? Yeah, I am. All right, you got 3 seconds this time, guys. If you don't want a spoiler, turn your headphones off. Așa, save la 3v3. Păi da, mă, Kakashi de ăștia nu se joacă, Kakashi ăștia când se joacă, nu se joacă pentru următoarea rundă, gen să aibă următoarea rundă bani. Ăștia vor să construiască economia pentru mai multe runde, știi? Și n-avea sens, n-avea utilități multe, era un risc pe care nu meritau să-l ia. Dacă avea un jucător aproape market early care să mai facă un frag să fie 3v3, da, așa nu merita pentru că ăștia au poziții bune. Nu merita runda asta. You a Halloween fan? No, not really. It's probably the least interesting holiday. What about you?
As an American, it might be a little bit more exciting for you guys. No, I'm not so much a Halloween guy. You got many kids in your neighborhood come around, you just... I don't actually, it's great. Oh, that's amazing. It's a very chill... I just turn the lights off and pretend I'm not in. Exactly. Screw that. Although as a kid, at least where I grew up, you had to sing a song. To sing a song? You didn't say trick or treat, you sang Halloween is coming. Oh, I never even did trick or treat, I just grabbed the candy and said thanks. Yeah, exactly, we had to sing for our supper. That's the worst. And sometimes you just get monkey nuts. Well, Wonderful does well. It's Corsair that goes down in the upper for Navi chiming in. A little bit of bit droppage. Bravo, bit. Cello. Nice. No longer with us. He's gone. Navi with two players early doors here in round 4. I love watching Wonderful just challenge up catwalk that whole way. He's just like, if no one's going to slow me down, I'm happy to just take this angle, peek in towards Khan. Nice opening kill. It takes a little risk coming out Palace. Ne uitați, băi, să-l link-ul în descriere, aveți live-ul full screen. Iar e save, iar e save. Având în vedere că e save, o țin să vă amintesc faptul că suntem 133 de oameni pe live și dacă vreți să vedeți live-ul full screen, vă aștept să intrați pe canalul de YouTube care este în linkul din descrierea contului de TikTok. Apăsați aici pe iconița de la profil unde vine aici sau aici, lângă aia de inimă de membru. Intrați acolo, linkul din descriere, canalul de YouTube. Unde este live? JL's on a hunt. He wants to take these weapons away. Get into it. 1080, 60 de FPS-uri. Mersi Mihai de inima de membru. Alright, doesn't want to fight. 1080 pe 60 FPS. 2-2 all tied up. Live-ul pe YouTube. It's interesting hearing from JL just in between trebuie să fie 1-1. Trebuie să fie 1-1. Why we heard those comms the other day where maybe people are getting frustrated at each other, kind of blaming each other. He said that's just normal now. They're really comfortable with one another. We can feel like we can throw some digs, you know? Sure. I think, I mean, sometimes that gets overblown. Those conversations happen in virtually every match and every team. Yeah. As you're trying to get everyone on the same page and minimize the number of mistakes, the number of miscues you have. Good job from Yuri breaking the smoke, finding Ema. That slows down the catwalk portion of this split, but it doesn't stop it altogether. Fallen's ult may do that. Now at range. In the fire, JL is forged, and well, he's trying his best to make something happen of it, but he's still running behind the bench. He's taking damage on board with every step. There's Navi left with just 2 players. Alexi B, one of them is short and now gone. As Fallen chimes in with a sniper, JL will topple the Yuri and Furia back into the lead. What a great round from Fallen with the AWP. First one's easy, just a standard shot through the window, but once he's out by the bomb site, every single shot he takes, his movement, his decision of where to go next after that shot is perfect. Are 33 de ani, omul meu. Are 33 de ani să mai vorbească cineva despre vârstă pe Cantar. Are 33 de ani și uite cum îi bate cea mai bună echipă de CS2 la momentul actual. Uite cum îi bate. Uite cum îi bate cu aia. Get through the groups and you're qualified for the playoffs. Își ia picurile bine, îi găsește bine, excepțional. That will have so much expectations, so much pressure on their shoulders. Ce treabă are vârsta? Reflexe scăzute, bro. N-are Fallen of Fear Fallen, dar n-are reflexele, de exemplu, ale lui May niciodată în viața asta. Are reflexele mult mai slow. E mult mai încet decât which is nice. I would say I would take the glass half empty approach to that kind of a concept, because once, you know, it's great for now, but once you get into the arena, să mai comenteze cineva de vârstă când îi bate ca pe... in the shape of like 10,000 fans. Want to see you win. So, yeah, they're gonna have to. It's a nice little luxury for the moment. Mersi Adrian de follow. Yeah, but și mersi Andu de share pe live. Mersi de share. Pretty soon here. But if you qualify for the semi-finals from this game, you got one more BO3 to win, and then a BO5 grand final. A unique change at the end of the year. At this tier of tournament, Mersi Adrian de follow. 5 finals at the Intel Extreme Masters. 2 din 3, da. Cologne and Katowice. Mă, Navi clar sunt superiori, dar vedeți că și ăștia de la Furia s-au pregătit pentru concursul ăsta, chiar au jucat bine până acum. Nu s-a jucat rău deloc, gen. Fallen just gave up the angle. Dropped a piece of utility over, and now he's back on it. So any slow creep from Navi in the B halls is going to get punished. Fallen's just got to hold his nerve, ignore the comms from his teammates, that smokes and Molotovs going towards Khan, indicating some pressure towards the A bomb site, standing pat for the moment.
Oh, good shot from Fallen. JL taken out with a dry peek forward. Here comes the utility though. And Navi begin their onslaught into this B bomb site, but so far so good from the defense of Furia. Another one from Fallen Sniper, and another one chimed in until finally dropped by Wonderful. But it would be a 1v4 for the Ukrainian sniper. And he smells Yuri. He gets by him though. He runs on by. No. It wasn't silent, it was quite audible from Wonderful. He goes into the market. Oh, got a good read and a no-scope on Skulls. He's looking for Yuri now on the bench. And nice try, for a hero no-scope. Furia will not be stopped in the end. 4 rounds nice try. and they're fired up about it. Băieți, avem 17.000 de tapuri. Hai cu 20.000, boys. Hai cu 20.000 de tapuri. Dacă doriți să mă ajutați să facem 20.000 de tapuri, să meargă live-ul ăsta mai departe pe Furia. Să fim cel mai mare live care transmite acest meci vreodată în viața asta. Cât de bine a jucat Fallen. Bă, dacă pierde Navi oricum o să se joace din semifinale, o să se joace din quarter, din optimi în loc de semifinale. Asta e diferența, să ai meci pentru calificare în semifinale directă, care e un avantaj imens. Un avantaj imens. Well, that's about the opposite of what I wanted from Fallen. Ia, să o like și pe YouTube, băi, să o like și pe YouTube. Link-ul din descrierea contului de TikTok. Brutal from Bit, but he's dead. He's out of there 1 for 1. Now it's Imma's turn to show us what he's got on his Deagle. That centered view model. Climbs up on the bedside cabinet. And a little peer down into the bomb site. Nothing presenting itself to Imma at the moment. Chiar mă urmă să arăt de puțin. The Romanian continues to roam. He's going to get himself out lower and lower, closer to Cello. A făcut silent jump. With a big bang on that D, but he misses the shot, and Cello's rifle will prevail. 50 seconds remaining, bomb going back to A, and JL. Simple mai joacă, o să fie Simple împrumutat la Falcons și dacă vreți să vedeți și meciurile lui Simple, dați follow. Pentru că să facem live și la meciurile de la Falcons. Just don't leave your defense overextended, and once you've lost Fallen, don't leave one anchor at the A bomb site who's there to get picked off. You know they're buying in the next round, so the plant is not the hugest deal in the world. And now it should be a pretty typical textbook retake. Yep, nice and easy. Final 2 kills come in, Furious. La 17.500, mersi Adriane, mersi. 2-0 Furia, vedem. Dacă îl băteai mai era overrunda. Nu cred că ar fi îi știau pe Deagle, nu cred că ar fi forțat rotate-ul atât de tare ca la o rundă de arme, gen. Nu cred că ar fi forțat rotate-ul așa. Nu cred că dacă cu băteai mei nu cred că se lua rundă, sincer. Pentru că nu se roteau ăștia atât de repede, că îi știau pe ăștia pe pistoale. Era imposibil să rotească atât de repede. Yeah, I mean, he might feel like that. It looked like it was going to be accurate, to be honest with you. I don't even think it's Navi pe spatele echipă ușoare. Bă, nu se echipă ușoare, mă, sunt ca să se echipă pregătită, mă, nu există echipă ușoară la nivelul ăsta. Nu există, băi, sunt top. Dacă e să iei așa top 20 ori 5, înseamnă că sunt top 100 player din lumea asta care se joacă counter. Nu există echipă ușoare, mă, la levelul ăsta. Ușoare comparativ cu altele, da, dar nici ce nu-s fraier. Mamă, dacă l-ar prinde Alexi Bifos ar fi excepțional. That's what I like from Fallen. Good work. Sticking around in con for the moment. Comparativ, da. Dacă pui comparativ, da, clar. Ima was the underpass player. He's come all the way back around, swapped it up with JL, who's just looking to push the moment, but Navi want to make sure Mihai de inima de membru, dacă am uitat să zic. Dar nu cred că am uitat. Am mai ținut dacă am uitat. Nothing to see over that smoke, so Cello's isolated. Oh, it's broken. Yuri sets up Cello. Bravo! No kills come out. E huge fragul ăsta, e huge. But that should have been way more impactful. Still, Navi cannot cross as the Furia reinforcements arrive, and there goes Ima. Just Bit left alone now with 30 seconds left. His teammates have collapsed. Cât de bine începuse runda, bă, cât de bine începuse runda. Is the man to close it, and 6 rounds as the CT side continues to build for Furia. Începuse excepțional runda asta. And they're having a great time now. You can understand why. Navi, the opposite. It's another pretty flat performance coming out of Navi at this point. And let's go, boys, and listen to each other on spawn, okay? Igor was asking for flash for 10 years, no one answering to him. We just need to fucking step up now. 10 years is a long time.
Yeah. Wonderful Ce DH a a fost lot. ciudat. Those track in kind of the sense that we've Mereu gotten cu from a 7. lot of those different listeners to the Mereu cu Navi 6 camp at nu this putem. event. I just like the at the end. That was really, you know, we've all been there. We've all listened to a sigh. We love that noise. Okay, just dry challenge up the ramp. Fallen, who's moving away. Ema takes a tag, jumping over the top. There's JL with 2 kills with his Tech 9, and oh, this got weird. This got real weird, real fast. Cello, though, we know he's good on the op. We know he can wield it to success. He's got to somehow win this. Oh, good angle selected, but couldn't stop. Wonderful. And that is an unexpected round win from Navi. Yeah, very much so. Starting again, like Navi just, or Furia didn't really realize the pacing and the scaling that Navi was bringing to the table. They saw one AK challenging around the edge of the smoke, but then the Tech 9 and the P250 got close up before any of them were able to slow it down. Good hit from Navi. In a map and a half where you're struggling. Busting out an 8-ball with Tech 9s on a low buy and stealing yourself around. There's some of that fragging power of JL. You wanted double kill with the Yeah, Tech we 9 wanted around this. like that, jumping over the stairs. Yeah, it's nice. Up to 3 Ime kills now. stagnează, Keep counting Ime that. are unde să se ducă mai sus dată, bro. Still A got my câștigat one hand major, up. e în echipa Perfect. numărul 1 de lume, nu are unde să se ducă mai în Get față. close to having to move on to the second hand. That's an exciting moment in the game. Bă, scrie acolo 27 That was ADR, bă. explosive. That was Scrie great. acolo 27 Well, ADR Navi la will Alexi take B, that am care chance now 27 and de run fraguri with it. Alexi B, am nebunit. Can't afford just to drop the ball instantly and allow Furia to win with the double up setup here. This is a No, no, massive guys, sorry, round for this is Navi. not a, Off the win in the I last don't know, round I and going think into that that's double up setup, Ukrainian, they've it's not a reinvested into it Ukrainian, this it's not round. Ukrainian. Cello and Fallen both. This is So if Romanian. Navi can win this, Furia is out of funds, and you're looking at Navi being able to scrape together an even scoreline at halftime, despite the fact that the game hasn't looked all that good for them. Ce are, mă, regele meu de-mi scrie să nu vorbesc? Cred că a fost recomandat live-ul și la stream, bă. Well, just one man tossing out utility in towards the A side alone. Trying to signal that Orice there's a poate lot fi more mai bun, presence clar, coming this this one, way da. than there really is. It's JL solo at A, and the rest of Navi either in middle, Harta 2. hanging around in the T Hai pe ecran, apartments. Alexi B is trying to take short control. He is going to get it eventually, just clearing that ladder room. The fight will come down to Skulls' peak, and he decides to go, and they weren't ready. Wonderful was looking the wrong way. Alexi B didn't get back in time, and Skulls has a double to put Furia in a 5v3, but Emma, he slipped through the smoke. He's got himself onto the stairway. Yeah, but even if he gets a kill, he's never going to expect Case Runner to be behind him. And he's not even going to get the first. Yuri's able to shut him down. Ema's had a tough time, 1 and 8. Yeah, that was kind of the only thing that Navi had going for them, that he had managed to slip through that smoke. Now that he gets nothing out of it, there really is nothing in the round for Navi. And you started this round by saying this is such an important round for Navi, and they just get flatlined. Yeah, destroyed by Skulls off E catwalk. mereu, Andrei. And on top of that, you don't even get anything done in terms of a couple of kills. N-are, nici nu se leagă rondele, So mă, money's asta e going to grow adevărul. for Adică Furia. All 5 players surviving is going to be very știu, nice mă, for nu them să- moving forward. Nu se leagă. Mersi Lipnius de follow. Bit and JL will have these AK-47s. JL Guys. can drop 1. On this live stream we are covering all matches of Navi, so don't forget to follow Very in curious order if to we watch see a every Navi game buy here in on the next TikTok. round. I think we might, just by virtue of them sitting at 3, have got to be feeling like we need more. Da, mă, Robert, nu știu, e... You need 5 out of this. That's half, realistically, to feel. N-ai avantaj fă A little câștiga bit of meciul. Mă, happiness. mereu a întors Navi, Gabi. Mereu a întors Navi. But Furia, we know they can be potent with the double up setup. They're wielding it again. You know, they've got Fallen and Cello on them. Thank you for the follow, Milda. This has been a great day at the office for Furia. Hai de capul meu. As they close this map, they have find themselves in a semi-finals at the Intel Extreme Masters Rio. Furia's done such a good job in middle in this. Uite season. soartă, uite soartă, Even when bă, Navi's been pe able to have Skulls some ăsta. basic control and get towards Uite spawn, soartă pe Skulls and ăsta, trage Catwalk point Furia's blank, done a good trage la job mișto și handling bate om. Hai, lasă-mă pe aici. Once again, they find the 2 opening kills, and that's half the attack. And if you're Navi, it's like whatever strategy we called in this round doesn't really matter because we don't have any presence in middle. Prima harta a doua. So once again, it's almost like a late mid-round recovery mission to try and establish that presence. But K-Serato's not going to let that happen for free. In fact, he won't let it happen at all. And it's now a 5-round lead for Furia.
And Navi really got not a whole lot of money to play with in this last round. Să Feels fie like Navi 2-0 really se could poate use lupta. that day off. Yeah, they really could. They had one off yesterday, right? Or they didn't have a game yesterday. The last Se game poate, they mă, played să-și revină, dar e 2 days greuț, ago. e greuț, e Yeah, greuț. they would have had one Best of yesterday. 3, da. E best Okay, of they 3 could use meciuri. another day off. They really could, yeah. At this point, definitely so. Ăsta And e it's not blat. completely off. They do have media. Yeah, Da, niciodată. there's not really an off day. Yeah, it's not really an off day at all. Well, last year, Furia Tot în made sfertul it ajung, to da. the quarterfinals of IEM Rio. They lost to Heroic, who would eventually go on to be O, la bani să nu second știu place ce team at aveți, the mă, event. ține nebunit. A win over Navi today would allow them to E ca și cum ai zice că Barça cu Realul au luat bani să-și dea troll la Now, 10 Yuri, între ei. he's lined them up. It's a double. It's JL and him are both dead, and Bit making sure that one of those kills come back, Damn, but bro. he is just annihilated. Caservato is unplayable right now until Wonderful gets rid of him. Now, this would be a 1v4 for Wonderful, and he's got it down into a 1v2, but he's taking a lot of damage on board, and Fallen just swings him. He just fights him, and Furia are in a fighting mood, 9-3, as they are staring at a semi-final placement here at IEM Rio. A, mă, vamos la ploaie. Este Abdul de follow. Bă, băieți, în alte știri, în alte știri, Heroic conduce Vitality cu 1-0. Heroic conduce Vitality cu 1-0 și Heroic conduce și harta asta la Half Panubis pe Tero. Au câștigat omorând de pe Tero. Heroic. Ca idee, boys, ca perspectivă. Da, mă, Light, dar în același timp, nu știu, ei sunt bine pregătiți ăștia, mă, joacă foarte bine. Că, bă, trebuie să vă scoateți din cap chestia asta, mă, că există gen echipe care sunt slabe la levelul ăsta. Sunt toate echipe bune, mă, top. Păi top 3, top 20 pe HLTV înseamnă top cei mai buni 100 player din lumea asta. Gen. Bine pregătiți, băieții. E live meciul, da. Mersi Brizi de follow. Da, bad day, mă, bad day, ce vrei? E major turn, e tier tournament, e tier 1. E turneul de tier 1, cel mai bun echipe din toată lumea. Da, mă, se mai pierd, mă, meciuri, clar că n-au cum ești nebun, ăștia de la Navi au... Uitați-vă numai versus G2 au pierdut, bă, că dacă nu pierdeau, deci au pierdut 2 finale versus Vitality și versus G2, în afară de finale ăștia n-au mai pierdut niciun meci, bă, deci nu. N-aveți cum să ziceți, ești nebun, uitați-vă ce se întâmplă aici, câștigă Navi, deci a pierdut toată versus Vitality. Mă rog, i-a bătut aici Ligu, deci au... De pe 4 august până acum au 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 ar fi asta, 11, 12, 13, 14, ar veni așa, ăsta e ce o meci spune, 15, 16, au 3 meciuri pierdute și 16 câștigate, mă, adică, ce dracu, mă, ce aveți? Joacă excepțional, n-avea o formă excepțională. Au 16-17 meciuri câștigate, 3 pierdute, adică au 80% win rate în ultimele... Dar de fapt statistica asta, mă, ești nebun. În ultimele 3 luni au 84% win rate în ultimele 3 luni. Ce aveți, mă, ce vorbiți? În ultimele Pro Simple nu se poate joaca poziții diferite nici. A dominant series so far from Furia. First map close, second map been a bit of a stomp. Oh, it has been a massive stomp, and Furia loving that. There was always a feeling in this series that even if Navi were to lose one map, they would
it would be forced to a third. Furia would have to work for it, but Furia being the better squad, significantly so here on Mirage, and they are close to closing. 15-5 from the first half, Corsair. It's always great when you see him at that level. He's also got the support cast of Fallen and Yuri around him. And speaking of, Yuri has opened up the B-bomb site onto Alexi B. JL trying to compose himself, does very well indeed at doing that. It's 2 headshots locked in and at least putting Navi ahead on players. Oh, that's another one through the smoke, nu pot jumping să as zic, well. Dani. Bomb N-ai just voie să going zici down chestii now, de-astea but pe TikTok. Corsair is put in a position where he's Când going faci to live, have n-ai to voie. overextend to bring this back in their favor. They know one's coming from catwalk. Le cu He's terenul kind în of cap. stuck against this wall, and he's going to have to look for an opportunity to push in towards the window. Mersi, or the Sergiu, de door. follow. This is where the main thrust of the retake is happening, though. Oh, big clear from Bit. That certainly Bravo. will help matters, and Navi Bravo. convincingly win the pistol. Furia is going to be Bravo, punching bravo, themselves when they look at that back. Like, you don't need to lose 2 players to the catwalk fight. Let the bine, catwalk bravo, player be. bravo. He's just going to tuck himself behind the corner. Băieți, He's not going to be dacă pushing 4 forward oameni mai dau whatsoever. He's not follow, over in dark. s-au He's not făcut close 6.000 de enough to follow-uri în cause seara issues asta. unless we Dacă give him 4 the oameni mai fight, dau which is follow. exactly what Furia does. Așa, ca perspectivă, Yeah, ca when you idee. take that fight, you're like, nah, one of these bullets is going to hit, hit him in the Mersi, head, Nicolas, de follow. do some damage. Mersi mess up RXX, his mersi aim, Andrei, mersi Hiena, losing mersi 2 kills TPE, El there is, Mundo, it's just brutal. Inimă Neagră, Warden, We've got a Tipei, clean vă pup opening. băieți, We've mersi de already follow. dropped into the bomb site. Bine ați venit tuturor It pe ain't live. worth. 6006, vă pup băieți, vă pup. At least they got some extra cash to play Much appreciated, boys. with that bomb Boys, plant. boys. So they're gonna get Mersi, a Teo, de Galil trandafir. for Fallen. Everybody else is going to be on Tech 9s. And there's a heap of utility available for Furia. So it's not like you have to... You're off to a guaranteed good start here, Navi. You've got to worry about this force buy potential for Mersi Teo de Furia. 3 trandafiri. Vă pup băieți, vă pup. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc tuturor și mă bucur că sunteți aici alături de mine la meciurile astea când ne uităm. Vă pup băieți, vă pup. Well, every time they've won a pistol on Nuke, Bine ați venit tuturor pe live și those sper să vă pistols that placă. they won, they Sper că lost vă the place second live. round. So Navi in the back of their heads right now is like, we can't do this again. That can't It won't happen happen again, 3 times surely. in one series. Well, Util goes out mid. Furia did send numbers out top middle, but they've not committed to that. They've left Yuri at top mid behind the boxes, and they can go elsewhere. So they can leave him as a lurker mid, and the rest are currently positioning him outside of B. If Furia don't get something either in this round or in the very first gun round, if Navi are able to just show like a dominant defense, I think this is going to be a comeback the whole way. Furia's got to be really careful about how this half Mersi Alexis de starts. follow. Oh, a lot of nades 1-0 being used, pentru and Furia. Wonderful knows that he's got a kill here on Bravo, Yuri. Wander. Bravo, mă, s-a băgat So bine pe that's C. the mid-lurk portion gone. Furia now leaping into the B-bomb Bravo, site. Alexis. They've got to get a Bravo. good entry here on Alexi B. It's 1-for-1. Bomb is going down. It's going to be planted, but here come Navi on the retake. Mersi Teo de The follow. rotates arrived. Dink onto its Imma. That certainly helps matters, and that kill from Skulls follows up for Furia. Navi are falling apart. Imma dead. Down and out. And this 2v2 retake has become a 1v2 clutch for Wonderful. He throws himself into the bomb site. First kill is good, but once again, taking a Dink on board. 5 HP, and the grenade sent in. Good night. 10 rounds for Furia, and Navi let it happen again. It's happened one more time. The third time they've won the pistol and lost the second, and that's going to be so frustrating for this team. Blade's making a note in his book right now to have a long conversation about second rounds after this game. Damn. I gotta say, this is one, I think Cello makes the hero play. He gets that like running dink on the player in window, and when he sees Skulls kill Bit at the door, he's like, I already know I dinked this guy. I'm getting Mersi, aggressive, tipei de I'm șapcă. pushing in, and I'm making sure that we secure this part of the map. Nu e eliminare, mă, dar M4s, păi băga în which semifinale, gives mă, e Skulls mare the weapon he avantaj. needs to close out the Mersi tipei de 2v2. șapcă, te pup, bro, mersi Furia mult. are going back to B. They've thrown the mid smokes, but no one's going there. Instead, it's going to be a full Primul doi merge mai commitment departe, into one da. player. It's Mergem Alexi B. semifinale Every direct. round to the B-bomb site. Yeah, so far so good though from JL's Deagle. It won't live on for a second frag. So Trebuie să now bată it's Alexi B Alexi aici, B 30 de that needs to bărbați. deliver something out of his. And he's just put under too much pressure, too many angles he has to worry about. And B has fallen again. Navi invested into this Mersi, round Andrei, as de inima de well. membru. So you've got to just get out or just hope you can Băi, step dacă nu up. câștigă Navi, o să se joace de 9 în loc de semifinale. Stop Vară Fury după from break, getting the vară ball planted după break. safely, and there's body shots being landed by Bit, Ce se întâmplă but it dacă hasn't pierdem really acest? amounted to much, and it leaves Wonderful once again in an unwinnable situation.
Yeah, enough good shots from the Deagles to make this round Deci, interesting in the ca să sense vă that it explic felt ce like se va Navi at some întâmpla point might have după been meciul able to ăsta. turn that in their Fiți favor, atenți, whether it was boys. off the JL Vă să deagle or explic the acum Yima ce deagle, se but întâmplă. good job from Aceasta Furia, este making sure finala that doesn't go grupelor. any further than Aici just s-au the jucat two grupa A, individual kills. grupa B, da? 11-4, S-au and, jucat grupele astea două și se va juca în felul următor. Quarter finaliștii, gen optimile, cine este locul 2 în grupă, adică Navi se va juca versus cine este locul 2 în grupă, în grupa B, adică cu Vitality apare. Se vor juca ei aici și după aia, ăștia care câștigă aici, se joacă direct în semifinale. Asta e șmecheria. Into the semi-finals. Now to send Navi to the quarters. Not eliminated today, obviously. Set piece at A, they've already walked up and gotten positioning. Aia, fule corunda asta, se joacă la 12. Mersi Gabi de trandafir, mersi. It's such a nice culmination of some of the positive signs we've seen out of Furia in the past few months. Dacă se pierde meciul ăsta e ultimul meci și pare să se pierde. Ai terminat tema? Da, nu sunt eliminați, nu sunt eliminați. Meciul ăsta nu e elimination. Maybe it wasn't the best sort of results from Furia. Da, e important, să-i băgai direct în semifinal. You're looking at Rio as one of those stops just before the major where they're always expected to put in a performance. They're always wanting to get a good performance out of the squad. And we didn't know if they were going to be able to find that form coming into this event. We wondered, oh, this could be a really, for the first time, this could be a really disappointing Rio for Furia. But they've come out and they are looking the best we've seen from them. And this is really good from Furia, especially with the major around the corner as well. Ooh, sees the shadow, good kill on the low HP, wonderful, gonna try and get away with an AK-47, got one more piece of danger, and he can't. Ai, mă, dacă păstra măcar AK-ul ăsta, wonderful, bă. 8 chances for Furia to book themselves into the semi-final. I don't think anybody was even quietly optimistic about Furia coming into the event either. I think many people thought this might just be Mamă, the bai first round acum. Harta numărul 2, Alexandru. They came out in that Furia, statement in their day one. Well, everything that we've seen of positive signs from Furia has been like a good map, a good series, a nice upset, but they've never been able to convert that into deep runs. You haven't really seen them string those series together. This is the first time where they defeat Mouse. Now it looks like they're going to be defeating Navi, beat FaZe in the best of one. So string it together. So not only do you have the good series win, you have the result it provides behind you, which you haven't had in the past. And look at Furia trading their way into this 8-bomb site. Beautiful work, and one more. Wonderful sets his in-game leader up for a 1v1 clutch against Yuri. 1v1 Yuri cu Alex. To put his team into the semi-finals. Down into the connector, he will escape with the bomb. It's going to be a long way to that B-bomb site, but there's space to play with. And it's going to feel even longer because, yeah, he's going to run here, but you Home have to be a buff, little bro. bit concerned if there's a player up on And they also don't have to deal with jet lag and shit. They are not dealing with anything. Yuri has plenty of time to find a good post plant. No kit on Alexi either. Does have a smoke. Dacă dau combe faci trimă la română. And Alexi's still just making sure that it's not A. So that's going to waste a few more seconds that he doesn't have. He does not have a kit on his back. He only has a smoke. And just think about the amount of positions that Alexi B must clear, that he must check. You can't clear or check all of them. At some point, Alexi's in his head. He's like, I have no kit. I'm going to drop the smoke, and I'm going to stick to defuse and see what happens. Well, that's what he's going to go and do. So gets onto that defuse. Hasn't stuck it, now knows where Yuri is. He goes into the swing, he's got the kill, but has he got the time? Alexi's gonna give it a go, he gets on that defuse, he's gonna hold it through. And Furia know they got it. Furia know that they've got it. And they're straight into the semi-finals. N-are, mă, n-are. Run Începuse muzica, mă, n-avea timp. from Furia. They took down N-avea FaZe, timp, they took down Mouse, and they've now taken down Navi. Poate pica serverul, mă, și te-a defuse. The semi-finals in Rio. Da, deci, ca să vă explic, boys, o să... Vineri, la ora 6, boys. Vineri, la ora 6, va juca Navi. Va juca Navi în quarter final, în optimile Rio. Vă aștept pe toți să dați follow, cum a dat Alexe Marian acum follow, să dați cu toții follow. Pentru că vineri, la ora 6, o să avem aici live. Și pe TikTok și pe YouTube vă aștept să dați un subscribe, link în descrierea contului de TikTok. Și la ora 6, vineri, o să facem următorul live cu meciul de la Navi.
impressive win, Trace Furia. You know, their best win yet with this new roster taking down the world #1 and in such a convincing fashion. I mean, we were talking about Mirage, Navi being the best team on the world on the map. How many times have we seen them come back from Deci, da. you know, scoreline in the first half, but today... S-a terminat meciul. Mai este vreo mapă? Nu, s-a terminat meciul. Boys, se fini meciul. S-a terminat. Ăsta a fost meciul. Au jucat bine, mă, chiar au jucat bine Furia, mă. Au jucat bine Furia. N-avem ce zice, ești nebun. Nu e nimic de comentat, s-au jucat bine. You know, Navi just looks so bad. The only two of the 3 rounds they picked up on that team. Se joacă la jumătate de oră mouse cu face. Da, mă, și ei s-au pregătit mai bine, au jucat bine, ești nebun, au jucat bine Furia, ce naiba. Bro, așa e la Tier-ul, nu mai câștigă și Barça, mai câștigă și Realul, mai câștigă și, nu știu echipe slabe de fotbal, habar n-am care ar fi echipe slabe de fotbal. Nu știu. Mai câștigă și Barça, mai câștigă și Realul, mai câștigă și alții, mă, nu numai Navi, îți dai seama. Boys, nu uitați să băgați și voi un follow rapid. Să nu pierdeți acest cont de TikTok, pentru că vineri o să avem iarăși live. O să avem live-ul în care ne uităm la optimile Navi versus... o să vedem versus cine, de fapt. Navi versus o să se anunțe. Mersi Ermal de follow. Thank you for the follow, bro. Și da, mă, că aici suntem. Thank you for the follow, Simon. Simon. Cred că e Simon, I guess. Și da, mă, cam asta e live-ul pe ziua de azi. Vă pup, vă mulțumesc că ați fost aici. Vă mulțumesc de donații și toate cele. Mâine faci live sau pauză? Cred că pauză, I think so. Nu știu. Păi Navi nu joacă, putem să facem un live micuț. Un live scurt cu niște face, cu niște premier, vedem noi cu ce. Un live cu Counter eventual. Vedem noi cum facem. Deci, vă mulțumesc tuturor că ați fost aici. Vă mulțumesc de donații. M-ați rupt cu donațiile, sincer, pe ziua de azi. Și da, ne vedem live-ul următor. Ceau tuturor. S-a închis TikTok-ul, vă mulțumesc și celor de pe YouTube că ați intrat aici. Am fost 17 oameni. Nu uitați să dați follow, să dați un subscribe și ne auzim meciul viitor.